Suntem Corin Junior și lansăm astăzi un nou titlu scris de James Patterson. E un autor de bestselleruri, intrat recent în cartea recordurilor ca autorul cu cele mai multe titluri în number one ridicat pe lista de bestselleruri. Și la grupul editorial Corint am publicat până în prezent 4 serii scrise de James Patterson, câteva pentru middle grade, pentru, copiii de peste 8-9 ani, cum ar fi Generala sau Vânătorii de comori, și serii pentru voi, da, pentru tineri de peste 15 ani, cum ar fi Vrăjitori și Vrăjitoare și Maximum Rai. Jurnalul intim al lui Cucu Clark este o carte pentru voi, vă aflați în seara aceasta aici, și o să rog pe colega mea, Monica Matei, să vă spună mai multe lucruri despre carte. Hai să vă zic câteva vorbe despre Cucu Clark, de care sunt și un pic atașată, că e primul meu proiect aici pe Corin Junior. Ce fel de carte e Cucu Clark? E o carte, e gen de carte care chiar mi-a trecut la vârsta voastră. Ok, ce e interesant e personajul principal, care e un pic mai specială, pe lângă faptul că de la început aflăm că ea a fost internată la o secție de psihiatrie 10 zile. Mai are niște, să-i spunem, nu știu, niște chichițe ale ei, de exemplu, nu-i plac sfârșiturile. Tot încearcă să reinventeze un sfârșit pentru Twilight, un sfârșit pentru Sinfonia Noua, orice fel de sfârșit, și o să le și, dacă vă dați cartea, o să și vedeți că le mai spune în carte, încearcă, și îi plac toate cărțile care se vând acum, îi place să citească, vorbește cu toate personajele, vorbește cu personalități pe care le cunoașteți și voi. La un moment dat are așa un fel de întâlnire cu Nicki Minaj și chiar e, da. Dar ca să vedem puțin așa, să intrăm așa un pic în atmosferă, o să rog pe Diana să citească un pic din carte, dacă vreți să zici. Da. Bună seara! Mă bucur tare mult să fiu alături de voi în seara asta. Să știți că de obicei mărturisesc că nu obișnuiesc să citesc jurnalele altora, dar n-am putut să mă abțin. Roz e culoarea mea preferată, așa că am făcut o excepție. Pe mine fetița asta m-a făcut să-mi reamintesc și cumva să retrăiesc toate prostioarele pe care le făceam cândva în liceu. Mie mi le-a amintit, pe voi vă poate inspira, evident cu atenționarea că unele lucruri chiar nu trebuie încercate acasă. Cuco zice aici că ea a început jurnalul pentru că se consideră un fan al începuturilor. Oscar Wilde, de exemplu, spunea că îi se pare foarte util să ai un jurnal, pentru că așa întotdeauna vei avea ceva palpitant de citit în tren. Dacă niciuna din astea două nu v-au convins, eu cred pur și simplu că un jurnal îți poate fi un prieten extrem de loial, care te va asculta întotdeauna necondiționat, nu-ți va pune întrebări și nu te va judeca, cel mai important. Fetița asta, Cucu, cum se auto-intitulează ea ironic, Margaret este numele ei, este o fetiță, o adolescentă cu o imaginație extrem de bogată, cu o viață foarte palpitantă, plină de misiuni imposibile, dar care reușește cumva să treacă cu brio peste ele, luând viața extrem de relaxat și cu foarte mult umor. Hai să începem concursul. Hai să vă zic care ar fi regulile. Ca să facem acest concurs, ne-am inspirat un pic tot din Cucu Clark, care ea împreună cu prietenii ei își spun de a început Parada Ciudaților, ca să fie sigur că nimeni nu poate să zică ceva mai rău despre ei decât zic ei însăși. Și joacă un joc, se numește Năpăsuit, și anume, scopul jocului este ca fiecare să se lase compătimit de ceilalți. Cum se joacă acest joc pe care o să-l jucăm și noi? Și ca să-l jucăm avem nevoie de 6 persoane dintre voi. Trebuie să descriu un mod
în care la un moment dat în viața ta ai fost privat de ceva. Cel mai privat dintre voi câștigă un premiu mai mare decât ceilalți. Ceilalți vor primi și ei câteva premii. Nu mă vreau să-mi dea ciocolată. Sunt foarte temere. Nu mă lăsau să am părul lung, mă lăsau să citesc. Am fost privată de a merge la teatru. Am fost privată Ați notă stricat bună, deoarece am subiectul- trecut doar cu 5. Avem premii Cine pentru ce toată câștigă? lumea sau dăm doar la Normal. unul singur? Normal, găsim noi ceva. Hai să vedem cine a fost mai năpărit dintre ei. Alături de noi. Ce mai rămâne să vă zicem este că cartea se află de astăzi, începând cu astăzi în librării, că astăzi, în ziua lansării, avem o reducere de 20% la jurnalul intim al lui Cucu Clark, o puteți achiziționa de la bar. Și ce mai rămâne spus ar fi că îi mulțumim Teatrului Excelsior, care e partener cu noi, în primul rând, și care ne-a oferit aceste invitații duble, că mulțumim Super Bravo Girl, da, care are adus aici o serie de reviste și care ne ajută de fiecare dată cu Promovarea cărților cărților. pentru adolescenți. Ok. Și lectură plăcută, nu? Da, bine, și lectură plăcută și vă invităm la Putea să vă Candy Bar. invităm la Candy Bar.